ești gata să mergem să-i ducem femeia aia aragazul? Vedem în continuare ce se întâmplă, Aurelian. Haide mă, hai să mergem. Terminați cu filozofările, fiindcă-i toți. Tu ce cauți mă aici? Unde mergi tu? Chiar și sporturile individuale se fac în echipă. Păi de unde până unde mergi tu cu noi? Pentru că Dumnezeu ne-a ales să facem acest lucru. Nu-l mai băga pe Dumnezeu, bă, că nu mergem la furat. Mergem să ducă ăsta, aragazul. Hai mă. N-am probleme, nu. Nu ești implicat cu ăsta, nu? Nu. Bine mă, dacă tu zici. Mamă, mă sună soacra ta. Nu am voie să mă enervez. Păi eu știu că n-ai voie să te enervezi, dar eu ce fac? Îi răspund? Da. E pe speaker. Alo. Ai luat aragazul de aici, bă, și l-ai dus la țigani? Sunt vikingul prietenului, în maxim o oră vi-l aduce, acum plecăm. Ai scos și blatul ăla de rămas, ca să duci blatul. Păi eu nu știu despre ce blat vorbiți. Ce blat, mă? Ele erau în anvelopa lor, în ansamblul lor, ele erau necesare. Ce apărarea! Bă, să moare copiii mei dacă nu te urmăresc să te măcelăresc! Du-te încoace la mine, te-ai dus acolo în piste, să te lingă la florii! A luat aragazul nu de aici și l-a dus la țiganca acolo! Doamne, spun să-i împușcăm. Bă, nu te băga mă tu în discuțiile lor. Să moare copiii mei dacă nu duc poliția acolo! Haideți să o luăm totuși în niște limite. Dar nu duc poliția acolo să moară copii de nici minus străinul ăsta, că ai dus acolo și știu unde este. Eu n-am făcut nimic ilegal și n-am furat nimic. Ai nu ți ajunge că te-am adus cu banii mei aici și ai fugit de 3 luni de zile de mi-ai dat, ai luat aragazul de aici. N-am furat niciunul dintre noi. Nu mai căuta mă să-l spus, că știe. Haideți măi, doamnă, că vi-l aducem în maxim o jumătate de oră venim cu el. I-a trebuit și lui niște bani pentru campanie electorală. Și ai dărâmat varza jos să iei și blatul. Ușor, dar Da, mă, da. Prințul ăsta face numai trăznăi de-astea. ce-a făcut? Nu o să moare copiii mei de nu te urmăresc, acum fac cu pas, mă culc în ploaie. Cum adică? Tu n-auzi că te îți dau mații afară din gură. Nu mai te băga mă tu, că-i pică pe tine. Nu mai pot, măgarilor. De ce mă faci mă pe mine măgar? Pe ăsta să-l faci măgar. Oamenii aceia sunt părinții și bunicii noștri. Mamă, de nu m-a întrebat ăla de aragaz. Haideți că într-o jumătate de oră suntem cu aragazul. Să vezi o colegă ce-ți dai eu ție. 2 hours later. Stați că am oprit o mașină. Stai! Mă,